Sfârșitul a venit, fără de veste. Ești fericită? Văd că porți inel. Am înțeles. Voi trage dungă peste nădejdea inutilă. Fă la fel. Niciun cuvânt. Nu-mi spune că e o formă. Cunosc însemnătatea ei de plin. Știu, voi aveți în viață altă normă. Eu însă în fața normei nu mă închin. Nu te mai cânt în versuri niciodată. În drumul tău mai mult nu am să ies. Nu-ți fac reproșuri. Nu ești vinovată. Și n-am să spun că nu m-ai înțeles. A fost, desigur, numai o greșeală. Putea să fie mult. Nimic n-a fost. În veșnicia mea de plictiseală, tot nu-mi închipui că puneai un rost. Și totuși, câteva atingeri au fost de ajuns să-mi deie amețeli. Vedeam văzduhul fluturând de îngeri, lumina în seara mea de îndoieli. Când degete de miras am pus magic pe frageda ființa ta de lut, suna în mine murmurul pelagic al sfintelor creații de început. Vedeam cum peste vremuri se înalță statuia ta de aur greu, masiv, cum serioase veacuri se descalță și îngenunchiate rânduri submisiv. La soclul tău dumnezeiesc așteaptă să-l întinzi un zâmbet liniștit spre sărutare adorata dreaptă, înainte de a se șterge în infinit. O, de-am fi stat alături doar o oră, ai fi rămas în auriul vis, ca o eternă roză, auroră, de neînțeles, de nedescris. Irreversibil s-a încheiat povestea și nici nu știu de să mă mai citești. Din întâmplare, rândurile acestea în care aș vrea să fii ce nu mai ești. N-am să strivesc eu visul sub picioare, n-am să pătez cu vorbe ce mi-i drag. Aș fi putut să spun, ești ca oricare, dar nu vreau în noroaie să mă bag. De-ar fi mocir la în jurul tău cât hăul, tu vei rămâne nufărul de nea, ce-l oglindește beat de pofte tăul, ce-l ține candid amintirea mea. Vei fi acolo veșnic, neîntinată, te voi iubi mereu, fără cuvânt, și lumea n-o să știe niciodată de ce nu pot mai mult femei să cânt. Acolo, sub lumină de mister, scăldată în apa visurilor lină, vei sta iubită ca într-un colț de cer.
o stea de seară blândă și senină. Și când viața va fi rea cu tine, când au să te împroaște cu noroi, tu fugi în lumea visului la mine. Vom fi atunci singuri amândoi. Cu lacrimi voi spăla eu orice pată, cu versuri nemai scrise te mângâi. În dulcea lor cadență legănată, te vei simți ca în visul tău din tâi. Iar de va fi, cum simt mereu de-o vreme, să plec de aici, de la voi, curând, când glasul tău vreodată o să mă cheme, voi reveni la tine din mormânt. Și dacă ar fi să nu se poată trece pe veci, pe cetluitele hotare, m-aș bate îngrozitor în țărna rece, plângând în noaptea mare, tot mai mare.